Alexandra, locuiesc în Deva, județul Hunedoara. Mă pregătesc cu Andru. Joc tenis de la 6 ani. Am participat la Cupa Siderurgica. Am devenit campioană la acest turneu. Sper că în viitor să devin o jucătoare profesionistă de tenis. Da, am avut o oaspete pe domnișoara Silivaj, jucătoare de tenis, care la turneul nostru a devenit campioană și dorim mult succes pe viitor. Mă numesc Alexandru Joda, locuiesc în Simeria. Mă pregătesc la Deva, joc tenis cu antrenor Andru Târnoveanu. Am participat la Cupa Siderurgică. Am devenit vicecampion în acest turneu. Sper în viitor să devin un jucător profesionist de tenis. L-am avut în studiourile de imagine Tenis Club Siderurgica Hunedoara pe vicecampionul turneului Groza Alexandru și dorim pe viitor mult succes.